Bună ziua, doamnelor și domnilor, ne aflăm în minunașul și liniștitul oraș Râșnov. Ce vom face noi aici? Vom vizita Dino Park, vom vizita cetatea. Mulțumesc că o să fiu aici cu familia. Nu, mergem la cel mai mare festival, unul dintre cele mai mari festivaluri de metaliști din Europa de Est, să vedem dacă ne luăm de bătut, în primul rând, să vedem dacă e scumpă berea, să vedem dacă ne simțim bine, să vedem dacă ne satanizează ăștia până plecăm. Suntem la cazare. Unde e cazarea? În Râșnov, pe strada Mihail Sadoveanu, care a spus, a scris multe opere de mare succes, că de-aia au pus numele de stradă lui. Eu am venit aici din postură de virgin în ceea ce privește festivalele de rock. Nu știu ce se întâmplă aici. Berea foarte ieftină, chestiile foarte ieftine în general. 12 lei o amadină. Eu zic că e un preț ok, nici în Cluj nu găsesc la prețul ăsta, la lemnul verde. Ok, a fost o trupă la început, The Ocean, care era așa un pic, așa și așa. Da, s-a auzit tare rău și s-au auzit tobele mult prea tare și eu, expert de sunet fiind, nu mi-a plăcut chestia asta puțin. Ah, da, ăia care ăla era foarte pe flow, gagiu, se mișca mult pe scenă de cântat. Se mișca mult pe scenă. Ăștia Wild și Slips erau un pic așa mai ritmați, un pic mai așa, mai pe flow, știi, mai pe joc și voie bună. Aia de ouă era așa mai pe sentiment, mai pe mă răsâc gagica ce să fac, genul ăla. Nu e neapărat stilul meu. Hai Lung, a fost fain Hai Lung. Hai Lung e un fel de trupă din asta care face un fel de folclor de ăsta celtic, ceva diferit, mișto. Celtic. Da, femei, atât trebuie să știți, femei în zâțele goale, vopsite, să plimbă pe acolo pe scenă asta, deci vizual e foarte frumos și plăcut deja, da. În primul rând. Dar pe lângă asta, efectiv, ritualul în sine pe care l-a făcut e pe scenă, după care Duridu mi-a spus că aia de fapt e ca un fel de scenă de teatru transpusă în scenă muzicală. Du-te, e foarte, wow, mi-a rupt și mie capul când mi-a zis. Ai fost tu la teatru cu zâțele goale? N-am fost la teatru. Mi-a plăcut în special cântatul la oase. La un moment dat era grupul Iza pe ciuperci, pe de-o parte păreau subcarpați pe alte ciuperci. Eu nu eram pe nicio ciupercă, dar mulțumesc Claudiu și Mario. Ai legătura, Mario? Așa, și după care a fost băieții aia de pe Boston, așa, care au piesa aia cu Shipping Out of Boston sau ceva de genul, care aia o știe toată lumea. Și noi am stat și ne-am gândit, bă, pe piesa aia pe care o știe toată lumea și singura pe aia nu o cântă. Da. Și a fost așa o pauză de asta și ne gândeam, oare să mergem acasă, ce să facem, și după aia vine înapoi, băieță! Da. Și a cântat piesa aia pe care toată lumea o știe și a fost ok. Ți-a plăcut la Gutalax? Ia ai venit, așa-i? Treabă bună! Ți-a plăcut la Gutalax? Oink, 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 oink
Sunt undercover, a discutat despre asta. Na, sunt super nebun și fac super atmosferă. Tocmai ce am venit de la Gutalax a fost beton. Nu ți-e frică că te lovești, că, că se întâmplă ceva cu tine? Se distrează la oameni care încă cu hârtie igienică, efectiv. Efectiv, în cazul lor chiar așa e. Nu știu, sunt amuzanți. Sunt de parcă râgâie. Deci ironia cum ar veni. E ironia la ei, dar e șmecher. Astăzi, spre exemplu, a fost la Gutalax, care e grindcore, de dansat, astea, mai de nebunie, așa. Foarte fain, e de râs, cumva. Tu ești satanist sau nu ești satanist? Posibil, depinde cine treabă. Nu, asta e cu satanele. A fost o chestie de anii 90. Și overiu. De biserică, da. Și s-a cam fumat. Poți să zici orice, nu știu. Dar nu-i deja ironică chestia asta cum e la rock? Adică o ziceți între voi ca un salut deja. E o chestie ironică, nu știu dacă e neapărat un salut, dar e o chestie ironică. Bă, oamenii sunt foarte sensibili cu anumite trupe, știi? Adică dacă omul îi place trupă, nu te apuci să zici, bă, azi nasol, cântă rău, nu știu ce, deci nu te legi, că rockerii sunt sensibili, așa, fiecare are trupa lui favorită și nu te apuci să o terfelești că, bă, mie nu-mi place aia. Poți să zici, bă, na, ok, bine, dar, na, ok, permiteți la aia. Deci nu te legi de chestii de-astea, trupe favorite ale oamenilor. Dar ți se pare că ai fi în pericol aici atât de deschisă lumea? Adică niciodată nu m-am simțit în pericol la un festival de rock. Ce scune spălați ăștia? Să nu zici asta. Dar în mare parte suntem cei mai prietenoși oameni. O să ai parte de numai experiențe bune cu noi, deci... Și băieții mi-au zis că aici o să găsesc emoloaice. No, sunt foarte fericit până acum, a fost tot ok. Te consideri emoloaică? Nu. Mie mi-au zis ăștia că vin să mă machiaze ca un fel de chilepsidră. Iau fi abat, nu știu. Aia sabat, no, vezi că o să... Deja ești pe drumul cel bun să devii un... Da, le-am și zis la colegi că eu la anul o să vin și o să zic deja nu mai sunau ca în trecut, știi? Și o să zic numai la a doua ediție o să fiu, așa. Mie mi se pare că efectiv vezi 10 trupe care efectiv cântă aceeași muzică. Poate nu sunt eu cunoscător și nu mă pricep foarte bine, dar... Nu ești, da? Da. Cam la fel sunătăți. Sleeptalker a fost ok, dar nu ca Hailung. Mie Hailung mi-a plăcut foarte mult. Gutalax a fost ok, mi-a plăcut că s-a aruncat cu hârtie genică și a fost așa pe... ne doare în pulă, hai că vin și noi să nu niște bani. Și mi-a pus viața în perspectivă când pot să fac alții niște căcaturi și să ai foarte mulți bani și noi facem chestii de care chiar ne pasă și nu ne iasă nici pula, Paul. Te-a dus mai aproape de casă? M-am simțit cumva așa că viața mea e de căcat și m-am simțit foarte aproape cu trupa Gutalax. A fost chiar ok și plus că solistul de la Gutalax zici că era un fel de Bacea din Republica Cehă. Același căcat, nu știu cât are salariul ăla de la Gutalax, dar dacă are salariul aproximativ la fel, e aproape Bacea 2. Nu, cred că e mai ok să fii Bacea. Dar știi cine-s? Unde cântă Armin în această seară, vreau să știu? Și la ce oră sunt artificurile? Să fii metalist e un hobby sau un stil de viață? Mi se pare un stil de viață și dacă nu... poți să fii, nu trebuie să te forțezi, de ceva ce simți. Am avut perioada mea de prințesa nopții, în care chiar eram foarte metal god. Să fii unit?
și prin toate chestia asta care se fac aici, să ții aici cu organizatorii care ei se chinuie. Integritate, dar să nu uităm de plete, haine negre, bă, tot felul de imprimeuri. Și vestimentația e un factor important. Tind să cred că da. Ce face un metalist metalist? Nu se spală. Am în cele 5 dulapuri de acasă exclusiv haine negre. Așa. Nu ascult altceva în afară de muzică simfonică, metal, câteodată și rock. Certați cu apa. Certați cu apa? Așa. Bă, tu faci doar nu, că apa-i pentru flor. Așa. Ce faci un metalist metalist? Pe în primul rând ascultă muzică, așa, clar. De fapt, asta adună pe toți metaliștii. Poți să porți ce vrei tu, atâta timp cât îți place muzica și nu contează aparențele, înțelegi? Care sunt chestiile mai nasoale? I don't know, ar trebui să mai spele lumea, I guess. Sunt oameni fericiți, în general, în ciuda ce ai crede. După aparență, e foarte chill. Metalist. Deci, e un stil de viață. Deci, place? La noi. Îmi place, până acum mi-a plăcut, sunt un pic la Gutalax, eram ce Dumnezeu se întâmplă, dar au fost mișto. I-am trimis la mama video, m-a întrebat dacă sunt ok și dacă n-am pățit nimica. I-am zis, mami, s-a aici la sataniști, mama s-a râs și o zis că să am grijă și după aia mi-a explicat, da, am luat interviu la oameni și o zis că nu sunteți chiar sataniști și pe mama o comis-o și ok. Este interesantă satanismul. Nu, am avut probleme cu o mătușă care da, a zis că sunt satanist, dar părinții nu, m-au înțeles întotdeauna. Mama e de acord, tata chiar crede asta că sunt sataniști și nu prea e de acord, dar e ok, eu îmi văd de ale mele. Da, da, așa zicea de la Râșnov când au fost primele ediții, că vin sataniști să le distrugă pensiunile și cazările și după 2 ani de zile au zis că, oh, da, nu mai faceți un... Dacă-s mai curat, le lasă mai curat decât... Da, deci și-au schimbat percepția total, da. Bun. Să se mai deschidă încă un camping. Între festivalurile cele mai tari din țară. E prima ediție la care vii sau ai mai fost? Nu, am mai fost și la alte ediții. Gusturi bune la muzică. Așa. Cred că asta ne unește pe toți oamenii de aici, chiar dacă, nu știu, rock-ul, metal, în general, sunt foarte multe subgenuri, toți putem spune că, bă, ne place muzica bună, indiferent de ce fel de metal e. Nu, mă, dar am venit aici că știu că vii și tu și am să împărțim experiența asta împreună, cumva, știi? No, ce-am simțit eu la Mayhem, am simțit că mi se taie răsuflarea. Așa. În general, îi pleata, numai că la bărbați cum chelezi, pleata se mută în față, așa, de obicei. Berea foarte principală și țoalele. N-ai cum să ții de bătut, te spun eu, n-ai cum. Dar chiar așa pașnici sunt chestăți? Da, sincer spun, da. Ce trebuie să am grijă să nu fac sau să nu zic ca să nu-mi iau de bătut aici? De ce spuneți să nu-mi iau de bătut? Că nu e ca și cum l-ați lua acasă. Dați-mi doi de bătut. Nu știu, să-ți placă muzica asta grea, să poți să reziști toate zilele astea cu toate bormașinile astea în cap. În principiu nu cred că poți să-ți iei de bătut la Roșta. Dacă bine țin minte, n-a fost niciun an în care să existe incidente. Nothing specific makes a metalhead. People are just themselves. Okay. You don't have to fit in and conform to anything. Just be yourself, because nobody cares. E o chestie de feeling. Trebuie să simți metalul, trebuie să-ți placă metalul. E și o filozofie în spatele muzicii pe care o ascultăm. Da, depinde fiecare de stil. Unii hardcore, alții black, alții tot felul. Chestie feeling până la urmă. Dar suntem oameni calmi și liniștiți și faini. Olaf, ce ți-a plăcut până acum cel mai mult la festivalul ăsta? Mi-a plăcut că m-am distrat cu prietenii la Amorphis. Așa. A fost wow. Și n-am văzut Meșuga. N-ai văzut Meșuga? Mi-a plăcut foarte mult Meșuga și eu nu-s metalist. Să fie rușine, bacea. La Hailung ți-a plăcut? Nu ți-a plăcut la Hailung. Eu sunt metalist convins. Eu cred în rock și în satan și nu mă spăl și beau bere caldă și whisky rece și orice. Rock, mătușă, Claudiu, ai legătura. Da, vremea e foarte așa, că vă rog frumos, avem pe corespondentul nostru, Paul Socol. Paul, te rog frumos, ai legătura. Mulțumesc, Claudiu, sunt aici, am băut. E frumos. Vai, ce soare e pe aici, e lumină foarte puternică. Paul Socol, oare ne poți spune ceva despre vreme? Paul Socol, te rog, ai legătura. Mulțumesc, Claudiu, sunt aici cu Satana. Am băut Jägermeister împreună. Mie mi-a plăcut, ei nu. Dar sper că ajung la cazare să mă dea cu Bepanthen la picioare, la gleznă mai ales, că mă dor. Mulțumesc, Claudiu, ai legătura. Socol, ai legătura.
Salut Claudiu, am fost la Steep Token. Am crezut că o să cânte mai mult. N-au cântat mai mult. Topele au sunat rău în general. Zici că a fost semnal M la nuntă în Bunțida. Dar mi-a plăcut în special măștile și că mi-ai adus tu țigări. Mulțumesc, Claudiu, ai legătura. Da, Claudiu, sunt aici. Din păcate, moloaicele s-au cam uscat de la căldură. A fost cald multe zile și, din păcate, am găsit emoloaice, într-adevăr, am găsit emoloaice, dar erau la scena Amorphis destul de în vârstă. Știu că tu nu ai o problemă cu asta, dar eu încă sunt tânăr. Mulțumesc, Claudiu, ai legătura. Tu ai trebuit să înțelegi pe ăștia ce zic în mare. Adică cumva simți starea, dar nu simți ce vor să zic neapărat. Îmi place foarte mult rog ăștia, că e foarte, cum să zic, e foarte strict controlul la intrare. Îmi place că te controlează la sânge. Nu poți să intri cu nimica. Era plin de emoloice, e tot ce vrea acolo, numai să-ți alegi. Fain, dar străbășii mai. E luni astăzi, e după ultima zi de festival. Bă, ne-am simțit foarte bine aici la Rocker, ne-am simțit extraordinar, ne-o primit cu brațele deschise, berea a fost în continuare tot ieftină, a fost bine, nu mă așteptam să fie așa mișto, am crezut că o să fie mai multă de bandadă, am crezut că o să fie mai elitiști oamenii, nu a fost cazul deloc, au fost foarte de treabă cu mine, foarte primitori și ce să zic, nu mai venim niciodată, decât la anul. Mulțumesc frumos, Rockstar!